Uite, eu sunt Teddy și bine v-am regăsit la un nou joculeț din Viermii ăștia și azi vreau să fac caracterul, nu știu exact cum am făcut ăsta aici, deci vreau să fac caracterul așa la ăsta. Uite bine îl fac de toate culorile, e un joc. Vreau să fac așa, mai bine. Uite, dau așa, și gata. Uite, așa mi-a ieșit. E cam bine, da. Hai că uite, vreau să mă joc cu ăsta. Bine, hai, stau. Uite, dați-ne pe noi, uite, să mâncăm astea. Să mâncăm pe mine. N-am mâncat pe unul pe mine. Eu am vrut să mănânc pe el. M-a mâncat el pe mine. Hai. Bine, am vrut să mănânc eu pe el, dar el m-a mâncat pe mine. Să mănânc ăsta. M-a mâncat de mari să mănânc. Nu din ăștia mici. Mici de bine. Uite, am mâncat pe unul. Hai că e hrana mea, dacă vă duceți la mine, o poftiți. Duceți-vă că e hrana mea, e hrana numai a mea. Hai, mergi. Hai, da să mor din cauza mie de astea roz. Hai să mai mâncăm de asta, că mine teamă să mor, Uite. Era aproape să mor. Ce fuge asta? Lasă că fug și eu cu tine. Dar nu mă păcălești tu. Era aproape să mă mănânci. Stai că te înconjor eu. Te înconjor eu. Ăsta nu vrea să... Am nicio șansă, nu vrea să... Eu vreau să... Acum că nu te-am sunat. Vreau să mănânc ăsta. Bă, ăsta vreau să mănânc. Uite pe ăsta. Pe ăsta mic. M-a omorât ăsta mic. Vai, m-a omorât ăsta mic. Reclamă, hai că da. Și să mai fac una. Uite, vreau să mai fac una de pe care. Uite, vreau să spus cavul. Riu, Uite ce am făcut. Hai că merge ăsta, hai. Să-l dăm ok și hai să ne ducem, uite, hai. Mergi, uite. Pap, te-am mâncat tu. Uite, vreau să mănânc pe ăsta. M-a omorât ăsta. Nici am vrut să mănânc. Pentru că sunt eu mai mare decât ei, mă mănâncă ei pe mine. Mai bine nu iau una mare ca să mă fac. Trebuie să găsesc unul mai mare, e gigantic. Asta nu e gigantic. Bă, nu mai... Mi-a furat mâncarea, mâncare. Uite ăsta. Cel mai... Aici. Ce vreau să... M-a mâncat ăsta. Era mic, puțin mai mic. Trebuie să găsesc un mai mare de asta. Tot piele. Dar nu știu, pentru că ăștia vor să mă mănânci pe mine și mă și uite, vreau pe ăsta. L-am mâncat. Prânzul al meu. Bă, nu furați mâncarea. Nu ați mâncarea obizii. Nu furați mâncarea.
vrea să mă moară. Vreau să mor din cauza la ăsta verde. Vai, e o mărâine. Stea să mănânc pe ăla. Stea să mă duc mă mănânc. Nu vrea să mănânc pe ăsta, nu vrea. Vrea să caut ăștia mai mari decât mine. Că nu pot să-i bădesc pe ăștia. E prea mici. Ăștia gigantici trebuie la vârsta. La gigantici. Uite. Bă, asta vrea să mănânce. Hai, bă, ăsta pe mine că eu te mănânc. Eu te mănânc. Uite, iuhu. Am luat aici mâncarea. Ia și bine. Am luat mâncare. Dă-i, mergi. Mergi și mănâncă, mergi. Vreau să nu pe ăsta, mi cheamă să mă moară din greșeală. Doar a mea, uite hrana, doar a mea. Îi s-o grămadă și mă toți. Uite. Dacă la vârsta mea pot mânca și mici. Vai. Mă moară unul. Că sunt prea mare. Asta. Sunt gigantic. Uite. Deci tu sunt gigantic. Eu de tot stai să nu vrea să... Nu vrea. Uite, a fost turistă ce vrei să faci. Uite. M-am omorât, de ce am vrut să-l mănânc? De ce l-am mâncat? Hai să mă fac o dată, uite. Hai, mergi. M-am mâncat ăsta. M-am mâncat să fiu rușine mare. M-am mâncat, hai că vreau să mai schimb aici. Uite, vreau să-mi schimb. Asta așa, dă-i. Și una din asta mare. Dă-i. Și gata, asta îmi place. Hai să pornim. Wow, l-am mâncat pe ăsta, e toată rana mea, știți cum sunt eu sunt Eli și Eli mănâncă mai multe ca voi, că vă așteptați, nu mai stau un minut și mă fac exact cum eram. Eu știam puțin așa, până așa, la bine, că eu stau mai bine până și bine. Se stau mai mare. Prin greșeală, îmi fac la mondială. Nu să mă mănânc. Și dacă mănânc pe ăsta, dar eu pierd dacă de ăsta mă mănâncă. Dacă mă mănâncă cineva asta. Puțin mă mănâncă. Mănânci, alo. Mă mănânci. Mă mănânci. Gata. Am mâncat asta. Să vezi puțin. Da, am mâncat. Uite, vreau să mănânc pe ăsta. Dar ăsta e puțin mai mic. De asta mi zic și eu, Rana. Uite. Mă grănesc cu ăștia mici. Uite, cu ăsta mai speriat.
V-am spus, uite ăștia mai sunt prea periculoși. Sunt că e aici. Nu-i așa? Scrieți în comentarii dacă te mănâncă ăștia, trebuie să mănâncă anime reală. Anime reală, că nu ești mai nu știu ce Fly online sau Fly again. Fly online îmi place. Uite, de cât de mult uite, am atizat aici, au, aici, e o grămadă mare. Ai, uite asta. O vreau biluța asta. O vreau. Ce, a făcut mai mare. Ce mă duc așa? Mă plim și iau mâncarea. În caz că nimeni nu iese să mă mănânce la Play Game. Uite, mai sunt la Play Game. Uite, vreau să mănânc. E ziua mea norocoasă. L-am mâncat pe unul. Frate, am să mănânc pe ăla cu uncle. Cu ăla cu țara aia. Să mănânc cu aia, n-ai vrea să rog, e bun la animale. Că uite, unde s-a dus ăsta? Cred că n-a pierdut, că vrea să mănânce pe ăsta. Nu. Că nu mănânc. Găsesc pe ăla. E mai mare decât el. Nu că mânca. Nu știu. Băi, tu cum te duci? Te colești peste mine și după aia când mă duc, da, îmi pierdut. Nu-mi place, îmi place la game. Hai să ne... Hai să jucăm-te. La Play Game mănânc. Wow, gata. Am gata unul. Doi, de fapt. Nu știu ape. Nu mănânc. Acum. Mai sunt canare. Nu mânc asta. Nu pot să nu pot în butica mea. Nu pot în butica mea. Asta cu din butica mea. Cred că ăștia mari. Acum nu sta atunci aia micuți. Nu știu, hai să-mi scriu un nume. Mai bine. Edi. Gata. Edi, că nu e. Edi Bărsan. E Bărsan. Și gata. Nu știu pe unde te stau. Asta. Trebuie să stau asta. Gata, pe aici. Nu pe aici. Gata. Uite, e Bărsan. Bine. Deci hai să ne mai jucăm încă o tură. E de încheiem un episod. Mine a fost bun. I-am mâncat unul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai veți alte episoade, scrieți un comentariu. Ne vedem data